Stai. Nu pleca nicăieri. De ce? Pentru că am nevoie de ajutorul tău. M-am înscris la Romanian Visual Awards, concursul organizat de cei de la F64, care premiază creativitatea fotografilor și videografilor. Tot ce trebuie să faci este să intri pe pagina mea de Instagram, iar în linkul din bio vei găsi 6 linkuri către postările pe care le am la toate cele 6 categorii de concurs la care m-am înscris. Acolo trebuie să te înregistrezi cu Facebook, Google sau direct cu adresa de e-mail și mă votezi. Atât de simplu, nimic mai mult. Dacă îți e frică că este un scam, că suntem în 2025, toată lumea acum primește un mail de la o rudă din Nepal care e foarte bogată și donează 5 milioane de euro. Ok, te înțeleg, perfect normal. Intră direct din browser pe f64.ro. Acolo vei găsi pe prima pagină o postare pentru Romanian Visual Awards. După ce intri în acea secțiune, vei vedea toate cele 14 categorii de concurs. Vei alege una dintre ele sau mai multe. M-am înscris la 6 din cele 14. Voi lăsa în descrierea acestui video toate cele 6 secțiuni, respectiv titlurile proiectelor. Intri acolo, cauți proiectul, îl votezi exact aceiași pași ca și până acum și aia e. Ce fac eu în schimb pentru tine? Ei bine, îmi trimiți un print screen că m-ai votat, iar eu fac o tragere la sorți. Dintre toate persoanele care m-au votat, una va primi o sesiune foto gratuită din partea mea, ca semn de mulțumire. Ce zici, te bagi?